Dragi prieteni, care este prima regulă a comunicării? Termină propoziția pe care ai început-o. Nu vorbi oricând, nu oricum, nu oricui, nu oriunde. Evită exprimările vagi. Rostul și rostirea se caută reciproc. Pune acordul între cuvinte și realitate. Spune adevărul sau, în cel mai rău caz, ocolește minciuna. Cântărește bine greutatea unui substantiv și nu uita că verbele alungă haosul indeterminat al experienței și construiesc prin înlănțuire sensul enunțurilor clare și distincte. Caută sinonimiile potrivite. Ascultă sunetul fin al adjectivului. Un bun orator nu trebuie să urle, mai ales dacă are acces la muzica limbii și la grația unui bemol. Râvnești la retorica unui Cicero? Întărește mai întâi osatura limbii, gramatica. În absența acestui schelet, cuvintele vor fi deșirate. Când propozițiile n-au structură, iar paragrafele sunt lipsite de logică, auditoriul nu va mai reține absolut nimic. Forma și materia trebuie să-și dea întâlnirea într-o producție lingvistică de semnificație. Așa cum spunea un savant francez, l'homme pense sa parole avant de penser sa pensée. O viață bogată spiritual se oglindește în limbaj. O minte lucrată se lasă șlefuită și luminată de cuvânt.